haideți, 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 haideți. Haideți, haideți. Haideți. Ne punem acolo 2-3 bobițe uscate să strângă cu pasturiuță? Ia din alea, tată. De acolo, din aia, de acolo, de acolo. Haideți, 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 haideți la tata, haideți. Haideți, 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 haideți. Haideți și tu, haideți aici. Haideți. De obicei nu le dăm uscate, da? Le muiem, nu. Dacă nu știu bine să mănânci. M-am înțepat aseară eu. Ei, Cu dentișorul. vedea că te joci cu el? Dacă acum nu te joci, cum să nu mă joc cu ei? E așa mănâncă cât le dai până cal jos. Ține mai mult, că au nevoie. Eu i-am zis chiar la Radu, zice, că dă mai puțin să nu-i facem prea mari. Da, pe îi le dau că mai am și eu mai multe decât aveți dumneavoastră acolo în clasă. Da, păi le dau de mui atunci, nu... Da, uite că... De mui că nu se moaie într-o